Lângă trecerea de pietoni stă așezată o femeie. La prima vedere poți să zici că arată cât de 30 de ani, atât și de 40. Părul ei este murdar și încălcit, iar capul este plecat. În fața ei stă o cutie în care trecătorii milostivi îi aruncă câte un leu doi. Și probabil că nu ar fi aruncat dacă în brațele ei nu era un argument puternic. Femeia ține în mâini un bebeluș, îmbrăcat într-o căciuliță murdară, care cândva a fost de culoare albă, și într-un costum sportiv vechi. Această trecere de pietoni este destul de aglomerată. Pe aici non-stop trec o mulțime de oameni cărora le este milă de această mamă necăjită. Eu am urmărit-o timp de o lună. Îmi dădeam seama cui se atribuie banii pe care strânge femeia. Din câte știm toți, poporul nostru este foarte milostiv. E gata să dea ultima cămașă, ultimul bănuț din buzunar. Ai ajutat un astfel de om nefericit și imediat simți că la tine nu e chiar atât de gravă situația. Parcă l-ai ajutat cât de cât. Ai făcut o faptă bună. M-am plimbat pe lângă cercetoarea timp de o lună. Nu i-am dat niciun ban, fiindcă nu am vrut ca vreun mafios să-și cumpere cărămidă pentru palatul său din bunătatea mea. Îl las cu gaură în perete. Dar din câte am observat, se pare că banditul ce stă deasupra cercetoarei are deja vreo 5 palate. Desigur că nici ea nu rămâne cu mâna goală. 2 peturi de bere, o șaurma și un pachet de țigări pe seară și se simte fericită. Stăpânii au venit destul de buni de la astfel de scheme, dar diferă în funcție de asistența cercetoarelor. Nimeni din cei care îi dau bani nu știe că de fapt e aproape imposibil să te pui și tu astfel să cerșești pentru tine. Un loc de trecere pentru cerșit costă în medie 20 de euro pe zi. După 3 săptămâni, dintr-o dată parcă m-a lovit ceva în cap. Când m-am uitat mai atent la femeia cu copil ce aștepta bani de la trecători, mi-am dat seama că ceva aici nu este în regulă. Asta dacă se poate considera în regulă faptul că o femeie cu copil cerșesc bani pe stradă, în frig, de dimineața până seara. Copilul dormea, fără să deschidă măcar un ochi, fără să se miște. Dormea cu fața în genunchii femeii care se dădea drept mama lui. Boschetar a ridicat ochii și privirile noastre s-au intersectat. Pun pariu că ea și-a dat seama că eu am înțeles ce se întâmplă acolo. Câți dintre voi, dragi ascultători, aveți copii de la 1 până la 2 ani? Aduceți-vă aminte cât de mult ei dorm pe zi sau pot sta nemișcați în liniște. O oră? Poate 2, dar nici de cum toată ziua. Niciodată timp de 30 de zile plimbate pe la această trecere de pietoni, eu nu am văzut ca copilul măcar o dată să plângă sau măcar să nu doarmă. De ce doarme în continuu? Boschetara s-a făcut că nu mă aude. Ea și-a plecat capul aranjându-și căciula. Atunci eu am repetat întrebarea, dar femeia și-a îndreptat privirea undeva într-o parte. Pe chipul ei se înțelegea că o iritam cu prezența mea. Du-te-n dracu, a rostit boschetara în direcția mea. De ce doarme? Aproape că deja strigam la ea. Din spate, cineva mi-a pus mâna pe umăr. Când m-am întors, l-am văzut pe un bărbat cu o înfățișare tipică de muncitor. Lasă-o în pace, nu vezi că e și așa necăjită? Ține, fată dragă, a spus bărbatul și i-a dat câțiva bănuți cercetoarei. Aceasta la rândul ei și-a făcut cruce și i-a mulțumit cu o față cât se poate de tristă. Bărbatul a luat mâna de pe umărul meu și s-a dus liniștit mai departe. Acasă el va povesti soției cum a protejat-o pe o beată femeie cu un copil de un bărbat rău îmbrăcat în geacă de piele. După m-am adresat la un polițist. El m-a trimis tot acolo, unde și boschetara, când a auzit cu ce întrebări m-am apropiat de el. A doua zi l-am sunat pe un cunoscut de-al meu, care cu greu a terminat 3 clase și aproape că nu știa să citească. Dar asta nu îl împiedica să se plimbe cu mașini scumpe și să trăiască în palate cu multe turnulețe de toate formele. El s-a arătat un pic uimit de faptul că eu am presupus că toate cazurile de acest tip de business sunt controlate de indivizi de naționalitatea lui. Acest business, cu toate că pare haotic, este strict organizat. Cercetorii controlați de grupările criminale și banii aruncați lor ajung mai sus, atât de sus, încât un om de rând dacă ar afla unde ajung acești bani și-ar pierde cunoștința. Copiii sunt luați în arendă de la familiile de bețivi sau pur și simplu îi fură. Dar aceasta încă nu este tot. Abia trecem la partea înfiorătoare. Eu aveam nevoie de un răspuns la întrebare de ce doarme copilul și eu l-am primit. Să spun că am rămas șocat, e ca și cum nu aș spune nimic. El mi-a răspuns cu un glas liniștit.
de parcă vorbea despre prognoza meteo. Ei sunt drogați sau sub influența alcoolului. Eu am încremenit. Cine este drogat? Cine e beat? Copilul. Ca să nu facă gălăgie și să nu facă probleme. El trebuie să stea cu el toată ziua. Îți imaginezi cât de tare o poate încurca. Ca el să doarmă în continuu, el este umplut cu droguri sau alcool. Desigur că corpul de copil nu rezistă de fiecare dată la astfel de șoc și uneori se întâmplă ca ei să moară chiar în timpul zilei de muncă și boschetara trebuie să stea cu el în brață până seara. Așa sunt regulile. Între timp oamenii îi dau bani, crezând că fac o faptă bună. Următoarea zi am venit tot acolo. Polițistul nu mai era. Eu mi-am făcut permis de jurnalist și eram gata să aflu tot, dar dialogul nu a avut loc. Dar în schimb s-a întâmplat altceva. În brațele femeii era deja un alt copil. Întrebările mele erau ignorate complet. Pe mine mă interesau actele copilului și cel mai important unde era copilul precedent. Cercetoarea mă ignora. Dar în schimb nu m-au ignorat vânzătoarele de la chioșcurile din apropiere. Femeia care vendea chiloței mi-a dat un sfat să plec cât mai repede de acolo. Ei i s-au alăturat și alte vânzătoare. Pe scurt vorbind, am fost alungat cu rușine de acolo. A rămas doar o singură variantă, să caut poliția de patrulare. Dar nu a fost nevoie, ei singuri m-au găsit. Polițmanul iubitor de a mă trimite în toate direcțiile mi-a cerut actele. Eu îi le-am oferit spunându-i despre faptul că ceva nu este în regulă cu cercetoarea și cu copilul de la trecere de pietoni. El a fost de acord cu mine și a sunat pe cineva, prefăcându-se că lucrează din greu. Peste câteva clipe, acolo nu mai era nimeni, nici boschetara, nici vânzătoarele de la chioșcuri. Când veți vedea pe stradă o cercetoare cu un copil, nu vă grăbiți cu mâna în buzunar după bani, dar mai întâi de toate gândiți-vă un pic la faptul că dacă nu ar fi fost ajutorul vostru și al multor alte sute de oameni, acest business cumplit ar fi dispărut. Nu vă uitați cu milă la acești micuți, ci cu înfricoșare, deoarece ați văzut acest videoclip și acum știți de ce doarme copilul. Trimite acest videoclip prietenilor tăi și ei, când următoarea dată vor deschide portofelul ca să le dea niște bani boschetarei, își vor aminti că acest leu poate costa viața unui copil nevinovat.